cu ardoare. Cine este acea minune ce la piept mereu te ține? Cine este acea ființă ce te învață din știință? Cine are acea paloare ce te îmbată ca o boare? Cine are toate cele ce te plimbă printre stele? Cine are acea rugare ce ți-aduce alinare? Cine este acea lumină ce în noapte ea suspină, ce te aleargă și te îndeamnă și prin ruga ei te cheamă? Oare cine? Cu siguranță este mama, dar oare cum putem să-i mulțumim să vadă cât o iubim? Mateia, tu ce ai pregătit? Thank you.
cântăm pe cea bună. Ioana se pricepe de minune la cântat, însă acompaniată de vioară sună mai melodios. Rebecca, atât ai place cântatul?
cântat, măi, hai, da, hai, plătesc ca omul bat, măi. Haideți-mă dobând la joc, nu-mi închis, fără-mi loc.
darul lui Dumnezeu pentru el, iar mama sa, icoană sfântă. Aplaudați-l, că el este mezinul ansamblului nostru, Iulian. Poate și-a
tam dirle tam tam, și ochii ca pălăria tam dirle tam. Pista n-au învârtit-o tam dirle tam tam, până și o amețit-o tam dirle tam. Ai o jucat-o pe Maria, ai și ochii ca pălăria, măi. Pista n-au învârtit-o, până și o amețit-o. Măsoară răurile. Prima le face secunde, iar cealaltă secole. Și oare de ce fugim mereu la mama? Ioana, ne poți răspunde? Fugim că acolo e bine, acolo e iubire. Și la ea găsim tot timpul sfatul care ne face să mergem mai departe în viață.
Sinfonia Primăverii și Ghiocei Răsar. În continuare, talentații noștri instrumentiști. Explică Rebecca.
te rog la Dumnezeu, mamă, să mă ferească de rău, mamă. Dacă sufletul îmi plânge, numai mama mă înțelege, ea mă iartă și mă crede. De necaza bucurie, mama-i prima care știe, lângă mine vrea să ne dai să mănânce, mamă, ușor uită și te vinde, mamă. Dacă sufletul îmi plânge, numai mama mă înțelege, ea mă iartă și mă crede. De necaza bucurie, mama-i prima care știe, lângă mine vrea să jucau pe toloaca satului, Denisa vă invită la o horă aici, la Căminul Cultural. Și-n fiar ca Isa prins și demonice, Vitoloaca.
așa că ai uitat când așa te-ai împrânat. Vize și nu stai de apre, tu ești tinerița mea. Și la joc într-o baie, mânca nu îmbătrânim. Vize și nu stai de apre, tu ești tinerița mea. Și la joc într-o baie, mânca nu îmbătrânim. Arde-o frijă la hotea, eu pe mâna pe ea ta. Ia pășula, ia mai ia. Cât mai fac cu optinga, de jos nu te ridica. Haideți, moldoveni, la joc, căci Carmen nu stă în loc. Este pleonastică. Mihai, misterioasa Ioana, o fi tot pleonastică? La poartă eu vând zavorul, măi bătița, ca să-l deschizi codorul, badea meu. Să nu te audă vecinii, măi bătița, și să nu te la trecinii, badea meu. Mândruță, nici câinii, nici măcar vecinii, calea nu mi-o reține, ca să mi-a vină.
Mândruță nici câinii, nici măcar vecinii, calea nu mă răține, da, să vin la tine. Știu, bă, de mărat, frate, măi, bătiță, nimeni calea nu ți-ntoarce, babea meu. De-aș pune zece la cate, măi, bătiță, ca hoțul ne-i sparge toate, babea meu. Tu-l poți stinge cu alta duriță, boabă de plăguță. Focul ce mă frige, numai tu-l poți stinge cu alta duriță, boabă de plăguță. Ți-l-a stinge, ți-l-a stinge, măi bădiță, bărbatul la pie mă strânge, badea meu. Și mă strânge cu dulceață, măi bădiță, până-n zori de dimineață, badea meu. Mândruță la poartă, vedeai să ieși odată, dragostea furată, nu uiți niciodată. Nu te bade la ta scată, măi bătiță, că-s nevastă măritată, badea meu. Și de s-a trezit bărbatul, măi bătiță, aleargă cu tine satul, badea meu. Nu ce dragostea furată, dos și dor, la poartă fără năcată, dos și dor, dar unde e cu zăvorul, dor și dor. Nu interpreta la saxofon, lasă-l pe el să te interpreteze pe tine. Dar oare cum să se lase interpretate asemenea talente? Lucian și Robert Măriuță. Prova.
prin riduri devin amintiri. Bianca, Rebecca, voi aveți riduri? Thank you.
cavioara lui Marius, dar și cea a Paulei, să mai îmbunătățească vremea de afară.
De la Nistru mai departe, sper să se audă și muzica noastră. Mihai, Ioan, ne ajutați? Să moară dușmancile, de ni s-a rupi opincile. (Fie)
Mulțumim! Fără cuvinte.
Aș lăsa toți cunoscuții, de-ar trăi ochii măicuții,
M-aș lăsa toți eu azi pe ține, dar te ochie, dar te vei mă. Aș lăsa toți cunoscuții, de-a trăi ochii măi cuții. Aș lăsa toți oați pe ține, dar fi ochii tăi de ei mă. Părinții, părinții, bunii mei părinți, târziu înțelesam că au fost niște sfinți. Părinții, părinții, frumoșii părinți, târziu înțelegem că sunt niște sfinți. Ziceam, măi duce mâine, m-aș duce pe ploaie vânt, dar părințele nu mai sunt mari. Plâng și lacrimi mai din săruri, nu știu de văd ei din ceruri, cântul mie de lacrimi uri, nu știu ei de el mai aud mari. Părinții, părinții, bunii mei părinți, părinții, părinții, bunii mei părinți, târziu înțelesam că au fost niște sfinți. A zis tata către mine, de-l muncește dorul pe român, de-l cuprinde veselia, de-l minunează vreo faptă măreață, el își cântă durerile și mulțumirile. Iulian, tatăl tău ce zice?
prezentare, căci Mitruța al nostru vine tocmai de la Băureni, dar nu vine singur, ci însoțit de două oi. Thank you.
așa, nu fie așa. Mina! Dacă plecați tocmai acum. De dansuri populare. Înainte de a încheia spectacolul, vrem să vă urăm încă o dată la mulți ani și o primăvară cât mai frumoasă. Ne bucurăm nespus că ne-ați fost alături în această zi de sărbătoare.
stimați invitați, stimați spectatori, ne-am încadrat, nu știu, două ore și jumătate de spectacol. Trei ore, da? O să știți că a fost greu. Vă rog să ne iertați micile imperfecțiuni, micile defecțiuni tehnice, greșelile mele și așa ale lor, că cu atât mai mult, dacă va fi dat pe televizor, se va vedea că s-a cântat live. Nu s-a făcut nimic altceva, nu s-a făcut copiat, nu s-a făcut lucrat cu voci pozitive. Vrem să continuăm mai departe cu ansamblu. Sunteți de acord? Se poate și mai bine, este lucru mai bine, dar numai cu muncă, să știți, numai cu muncă mult. Vă mulțumesc pentru sprijinul noastră. Astea sunt minunile de la Moțca. Vreau să urez la mulți ani tuturor mamelor, domnișoarelor, doamnelor, pentru ziua de ieri, că a fost 8 martie. Dorim să mulțumim tuturor în numele ansamblului că ați participat și ați avut răbdarea să ne vizionați, să urmăriți fiecare act artistic care s-a desfășurat pe această scenă. Dorim să mulțumim din nou bunicului nostru. Aplauze! Fiindcă oricât de rai am fost, oricât de obraznici, că suntem destul de obraznici, recunoaștem, cum să nu. El a fost aici alături de noi timp de 2 luni de zile, ne-a ajutat, ne-a învățat să dansăm, ne-a învățat să cântăm. Descoperi și noi talente, că de astea tot sunt și vom descoperi mai multe. Dorim să-i mulțumim. Și sperăm că ansamblul nostru va trăi mulți ani înainte de aici încolo, alături de el și de ceilalți. Depinde de stânga și de dreapta. Mulțumim încă dată. Să virusul să treacă. Da, a trecut. Și-o lumea urcă pe scenă, toată lumea urcă pe scenă, toată lumea pe scenă, toată, toți, soliști, instrumentiști, dansatori, toată lumea, recitatori, toți. Mulțumim Ranucăi, mulțumim Andrei, Mălina, Andreea, Carmen, Matea, Carmen, Iulian, nu mai zic, Robert, Luci, restul știți, Denisa, talentele mici, care le-am așa ne-am descoperit, îi mulțumesc din suflet, m-au suportat. Ansamblu Moldovesc.